deoarece corpul nu va avea suficiente calorii să crească. De exemplu... Ce mă? Ce mă? V-ați auzit ce a zis? Astea sunt iară prostii, exagerări. Sunt de două feluri, da? Sunt carbohidrați. Sau alte prostii pe care le gândesc femeile și fetele în general, că eu nu mă duc la sală, că domne fac mușchi prea mari. Astea sunt prostii, sunt baliverne. Asta este singurul mod de a crește masă musculară. Restul sunt prostii, sunt povești, sunt vrăjeli. Astea trei sunt cele mai bune exerciții cardio pe care puteți să le faceți fără nicio problemă. Mâncat un surplus caloric e egal cu îngrășat. Nici de cum cu masă musculară. Deci singur s-a contrazis, vedeți? Salut! Sunt Otto de la Miere TVO și astăzi vom face un clip despre Angel. Fraților, iar am descoperit un clip de la Angel Fitness, care are cel mai mare canal de YouTube din țara noastră, are 174.000 de abonați și vreau să vă spun că are iarăși foarte multe greșeli și foarte multe sfaturi eronate. Clipul de astăzi se numește 5 greșeli care te împiedică să crești în masa musculară. Haideți să vedem ce are de spus. Salut, prieteni, sunt Angel și astăzi vom vedea 5 greșeli care vă împiedică să creșteți în masă musculară. Și greșeala numărul 1 ar fi prea mult cardio. De obicei se întâmplă destul de rar dacă singurul sport este sala. Dar dacă mergeți de 3 ori, 4 ori pe săptămână cu băieții la un fotbal, dacă faceți un alt sport, cum ar fi fotbal sau handbal sau un not, orice fel de sport care nu este curling, de exemplu, și care necesită o activitate de cardio. Acolo ardeți destul de multe calorii, așa că va trebui ori să reduceți din acel cardio, deși dacă este un sport de performanță nu veți reduce, va trebui să mâncați mai multe calorii. Greșeala numărul... Ok, el spune că prima greșeală care te împiedică să crești în masa musculară este prea mult cardio. Total fals. Fraților, nu cardio vă împiedică să creșteți în masa musculară. Cardio, pur și simplu, arde grăsimea. Dacă faci un cardio la intensitate joasă, la o intensitate medie sau joasă, cum v-am recomandat în primul episod cu Angel, cu greșeli în fitness, dacă n-ați văzut acel episod, trebuie neapărat să-l vedeți, pentru că sunt foarte multe informații eronate și acolo pe care le-am corectat. Deci nu cardio vă împiedică să creșteți în masa musculară. Cardio vă ajută să ardeți mai multă grăsime. Într-adevăr, cum a recomandat el în primul clip, cardio de gen HIIT, gen, nu știu, fotbal, cu sprinturi, cu intervale din astea, sprint, după aia te oprești, 30 de secunde mergi mai ușor, după aia 30 de secunde sprint și tot așa, într-adevăr, aceste exerciții de cardio vă ard masa musculară și vă împiedică să creșteți masa musculară. De aceea v-am recomandat și voi recomanda în continuare ca cel mai bun exercițiu cardio pentru a arde grăsimea și a păstra cât mai multă masă musculară, pentru a nu vă afecta masa musculară, trebuie să faceți exerciții cardio la intensitate joasă sau medie, adică pe care le puteți face timp de o oră și să-l faceți la același ritm, nu pe intervale. Cele mai bune exerciții cardio pentru a reuși să slăbiți, să dați din grăsime jos și să nu pierdeți masa musculară, ba chiar să puneți masă musculară, este notul, ciclismul, bicicleta și mersul. Astea trei sunt cele mai bune exerciții cardio pe care puteți să le faceți fără nicio problemă. Puteți să le faceți timp... Pe o perioadă mai îndelungată, în ritmul vostru, și veți arde foarte multe calorii și foarte multă grăsime, fără să vă fie afectată masa musculară, rețineți. Hai să trecem la greșeala numărul 2. Numărul 2 ar fi să faci același antrenament în continuu. Aceleași exerciții, te duci în fiecare lună la sală, începi cu banca de împins la piept, faci 4 seturi, 10 repetări sau 12, 10, 8, 8 sau 8, 6. Corpul se obișnuiește și este foarte bine să schimbăm atât unghiul cât și numărul de repetări. Deci, asta nu înseamnă că trebuie să excludem exercițiile de bază. Adică nu înseamnă, gata, nu mai fac împins la piept pentru că am făcut săptămâna... Nici aici nu sunt de acord cu el 100%. Într-adevăr, e ok să schimbi exercițiile, să schimbi unghiurile, cum spune el, dar asta nu înseamnă că este obligatoriu să nu crești în masă musculară pentru că te antrenezi într-un interval de 10 repetări.
8-10 repetări, cum a zis și el. Pentru că acesta este intervalul optim pe care trebuie să-l faceți într-o serie ca să creșteți în masa musculară. Iar dacă vreți să diversificați antrenamentul pentru că v-ați plictisit efectiv de acele exerciții, o puteți face, fraților, nu este nicio problemă. Dar asta nu înseamnă că dacă schimbați antrenamentele, o să explodați, o să creșteți masă musculară incredibil de mult, o să ajungeți ca Arnold, o să puneți 20 de kg de masă musculară pentru că ați schimbat antrenamentul. În niciun caz, credeți-mă. Nu, dar poți face variații. Dacă ai făcut împins la piept cu bara din orizontal și acesta era exercițiul cu care începeai de fiecare dată, poți începe cu împins la piept cu bara din poziție înclinată, următorul exercițiu împins la piept cu ganterele din poziție orizontală. Deci ai variante să diversifici. Poți să faci declinat, poți să faci cu ganterele, poți să faci la Smith, unde este bara fixă și se mișcă numai sus-jos. Ai cu ce să diversifici. Apoi, când vine vorba de numărul de repetări, foarte mulți sunt prinși în... Normal că ai cu ce să diversifici, pentru că nu faci un singur exercițiu, frate, pentru creșterea în masă musculară. Sau, mă rog, când te duci la sală și vrei să lucrezi pieptul, nu o să faci un singur exercițiu, asta e clar. O să faci vreo 3-4 exerciții, nu? Și bineînțeles că poți să diversifici peste o lună, 2, 3, 5 luni, poți să introduci alte exerciții, să scoți un exercițiu, să introduci altul, pentru că te-ai plictisit pur și simplu. Dar asta nu înseamnă că vei crește mai mult în masa musculară, în niciun caz. Pentru că schimbi tu exercițiile, pentru că mușchiul s-a obișnuit cu mișcarea aia. În niciun caz, frate, când mușchiul se obișnuiește cu mișcarea aia, o să-ți fie foarte ușor să faci cu greutatea care făceai acum o lună, acum 2 luni. Și atunci vei mări greutățile și îți vei stimula în continuare mușchiul. În continuare îți vei rupe efectiv fibrele de mușchi. Și apoi vii acasă frumos, mănânci proteina de care ai nevoie, îți faci somnul, odihna și așa crești în masă musculară. Deci astea sunt singurele 3 lucruri de care trebuie să țineți cont când vreți să creșteți în masă musculară. Stimul la sală, exerciții cu greutăți, serii între 8 și 10, 12, maxim 15 repetări, apoi un nivel de proteină cât mai ridicat. Dacă sunteți hard gainer, vă trebuie un nivel de proteină cât mai ridicat. Însă eu am reușit să pun masă musculară chiar dacă nu am mâncat 2 grame de proteină pe kilogram corp. Pentru că eu aveam 150 de kilograme, fraților. Eu n-am mâncat în viața mea 300 de grame de proteină într-o zi. Sau 200 de grame de proteină. Eu maxim am mâncat, cred că 150 de grame de proteină. Și uitați-vă cât de mult am crescut în masa musculară. La început, când m-am apucat la 146 de kg, nu aveam absolut deloc masă musculară. Era numai grăsime, efectiv. Numai grăsime. Și am reușit să slăbesc în același timp în care am pus și masă musculară. Adică se numește transformare, recompoziție corporală. Este mai greu, într-adevăr, decât să slăbești sau decât să pui masă musculară, pentru că trebuie să te focusezi pe 2 lucruri în același timp, dar nu este imposibil. V-am demonstrat că se poate, sunt exemplu viu, fratele, că se poate. Uitați-vă la clipurile mele vechi, pentru că este singura transformare live, documentată, în fiecare săptămână, cu toate mesele pe care le-am mâncat, cu exerciții, cu în care m-am filmat, să vedeți cum arăt, am pus poze, să vedeți înainte și după, întotdeauna. Să vedeți cât de mult mi s-a schimbat corpul, cât de mult am slăbit și cât de multă masă musculară am pus. Ce vreți să arăt mai mult de atât? Cu ce să demonstrez mai mult de atât? Ok, haideți să continuăm. Aceste 8-10 repetări sau 10-12 repetări, ca să beneficiezi de o creștere continuă, ar trebui să treci de la 5 repetări la 20 de repetări, dar nu într-un singur antrenament. Abia aici este cheia. Am făcut un video mai de mult despre pe... Aici este cheia. Deci aici este cheia. Periodizare și cum să-ți așezi antrenamentul pe perioade. De asta se numește periodizare. Și acea periodizare, practic, îți faci niște mici cicluri. Dimensiunea ciclurilor ți-o alegi tu în funcție de cât de avansat ești. Este o poveste mai lungă. Ideea este că poți face un antrenament să zici... E o poveste lungă și plictisitoare, frate. Da, și irelevantă. La mișcările principale fac 5-6 repetări, la fluturări am să fac 8 repetări. Peste 2 săptămâni m-am hotărât să intru mai mult în masă musculară și am să fac 10-12 repetări. Peste 2 săptămâni s-a hotărât să intre mai mult în masă musculară. Păi nu despre asta e vorba, frate. Fiecare săptămână trebuie să te focusezi pe creșterea în masă musculară și pe o rază de 8-12 repetări. Oh my God! La mișcările de împins și 12-15 repetări la fluturări.
Peste 3 săptămâni vreau să fac o săptămână unde să fie super intens, să fac drop set-uri, să fac super set-uri, să fac negative și atunci voi face la Smith, da, cu un pic de ajutor, voi face negative. Adică sunt variante să puteți diversifica antrenamentul. A treia greșeală este din domeniul alimentar și anume te concentrezi prea mult pe proteine și nu pe caloriile generale. What? Te concentrezi prea mult pe proteine și nu pe caloriile generale? Peste puțin, frate. Pe proteine trebuie să te concentrezi. Pe antrenament cu greutăți, pe proteine și pe odihnă. Asta e tot ce trebuie. Cum adică te concentrezi prea mult pe proteine și prea puțin pe caloriile generale? Pe caloriile generale te focusezi ca să slăbești, să scazi în greutate, ca să crești în greutate sau ca să te menții. Atât tot. Nu au treabă cu masa musculară caloriile generale. Pentru că v-am zis, poți să slăbești în același timp în care pui masă musculară, poți să te îngrași în același timp în care pui masă musculară și poți să te menții în același timp în care pui masă musculară. Nu are nicio treabă una cu alta. Ok, haideți să vedem ce zice. Într-adevăr, proteinele sunt esențiale, sunt foarte importante în momentul în care vrei să crești în masă, dar dacă îți vei lua cantitatea de proteine și nu îți vei lua numărul necesar de calorii, tot nu vei crește în masă musculară, deoarece corpul nu va avea suficiente calorii să crească. De Ce mă? Ce mă? V-ați auzit ce a zis? Că dacă nu ți iei suficiente calorii, corpul nu va crește în masă musculară, chiar dacă ți iei suficiente proteine. Bă, oameni buni! Băi, oameni buni, cel mai mare canal de fitness din România. Doamne ferește, cum frate pot să spun așa ceva? Deci eu v-am demonstrat clar că am slăbit, adică am mâncat mai puține calorii, nu mai multe, cum zice el, că trebuie să mănânci mai multe calorii, am mâncat mai puține calorii, adică am slăbit și am pus și masă musculară. Deși nu am mâncat 2 grame pe kilogram corp, cum recomanda el în celălalt clip. Apropo, să vedeți neapărat și clipul celălalt. Deci cum poate să spună chestia asta? Spuneți-mi și mie acum, dacă are atâția abonați, frate, n-ar trebui să fie expert, să fie doxă? Eu ar trebui să fiu praf, ar trebui să nu știu nimic la câți abonați am eu, nu? Ar trebui să fiu cel mai prost, eu trebuie să fiu cel mai tâmpit om și el trebuie să fie cel mai deștept om, să aibă cele mai bune sfaturi. Spuneți și voi acum, logic, are el cele mai bune sfaturi? Deci mie nu vine să cred ce aud aici, frate. Exemplu, să zicem numărul de proteine, da? Mergem pe 2 grame per kilogram. Evident că 2 grame pe kilogram, că dacă mănânci 1 gram sau 1 gram jumate, nu o să mai pui masă musculară. Ai 70 de kilograme, ai nevoie de 140 de grame de proteine. 140 de grame de proteine, ori 4 calorii fiecare gram, înseamnă 560 de grame, 560 de kilocalorii. Adică foarte, foarte puțin. Dacă tu mai adaugi câțiva carbohidrați și câteva grăsimi, te ajunge pe la 1500, în niciun caz 2000, dar în niciun caz nu vei reuși să ai un număr necesar pentru creșterea în masă. Așa că... Păi, oameni buni, deci spune exact invers ceea ce vă învăț eu să faceți. Deci exact invers. Exact invers. Deci este fantastic. Fraților, creșterea în masă musculară nu este egal cu creșterea numărul de calorii, cu mâncatul în surplus caloric. Deci creșterea în masă musculară nu este egal cu mâncatul în surplus caloric. Nu sunt egale, nu e același lucru. Sunt chestii total diferite. Creșterea în masă musculară, pentru creșterea în masă musculară, cum v-am zis, trebuie antrenament cu greutăți, trebuie necesar de proteină zilnic și trebuie odihnă. Atâta trebuie pentru creșterea masă musculară. Iar apoi caloriile le jonglezi în funcție de scopul tău. Dacă vrei să slăbești în același timp în care vrei să pui masă musculară, caloriile tale trebuie să fie în deficit, adică 1500-2000, exact cum vă zic eu, exact cum vă învăț eu, exact cum am făcut eu, fraților. Iar el spune exact invers. El spune că trebuie să mănânci în exces, să ai un număr de calorii cât mai mare pentru a crește în masă musculară. Deci este o aberație foarte mare, nu are nicio legătură una cu alta. Dacă vei mânca în exces, dacă vei mânca într-un surplus caloric, vei pune grăsime, vei pune apă. Evident că vei pune și niște mușchi. Dacă vei mânca suficiente proteine și te vei antrena corespunzător, vei pune și masă musculară. Dacă nu și vei mânca decât în surplus caloric, pentru că este foarte important surplusul caloric, cum spune el, decât te vei îngrășa. Adică vei pune grăsime și apă și mușchi canci, nimic, zero, nada.
că trebuie să fii atent și la celelalte calorii și în special la carbohidrați. Acum, carbohidrații sunt de două feluri, da? Sunt carbohidrați simpli și carbohidrați complexi. În principal, ca să simplificăm lucrurile, ferește-te de carbohidrații simpli. Dacă vrei neapărat să iei carbohidrați simpli, folosește-i în jurul antrenamentului. Deci vrei să mănânci o banană, mănâncă înainte de antrenament. Vrei să iei... Da, frate, dacă vrei să mănânci o banană, mănâncă înainte de antrenament. Că dacă o mănânci seara sau noaptea, cum mâncam eu la 4 noaptea, ce se va întâmpla? Nu te vei îngrășa sau ce? Te vei îngrășa pentru că vei mânca surplus caloric, cum vă recomand el, de-aia te vei îngrășa. Nu te vei îngrășa că vei mânca o banană care are carbohidrat simplu sau cineva zice la acolo. Deci în niciun caz, deci nu are nicio legătură ceea ce spune. Ceva cu zahăr, ia după antrenament sau înainte de antrenament. Deci tot ce înseamnă carbohidrat simplu, încearcă să-l învelești în jurul antrenamentului, iar restul, orez, fulgi de ovăz, paste integrale, cereale integrale, ce-o fi, în restul zilei. Apoi greșeala numărul 4 ar fi să nu-ți pregătești alimentația din timp. Ce vreau să spun prin asta? În principal, oamenii mănâncă, nu știu, de două ori pe zi. Mese mari și mai crânțăne câte ceva. Un om normal. Dar dacă vrei... Corect, aici are dreptate. În general, oamenii mănâncă cam de două ori pe zi și mai au câte o gustare. Dar asta nu înseamnă că nu o să crește masă musculară dacă mănânci două mese principale pe zi și o gustare. Nu înseamnă asta. N-are nicio legătură. Deci mă uit la oameni în industria fitness-ului, fraților, și eu am făcut același lucru. Am avut zile, săptămâni în care mâncam o masă, două mese pe zi, le mâncam gen, făceam fasting. Dar mă rog, nu făceam un fasting corect, pentru că eu îmi rupeam fasting-ul, că mă trezeam, mâncam, mă rog, beam o cafea, îmi puneam miere și se ducea dreacu fasting-ul meu. Și nu mâncam nimic, absolut nimic, până pe la ora 8-9 seara și atunci am luat prima masă. Deci puteți să vedeți absolut tot, pentru că eu am toate clipurile, toate mesele. E singura transformare documentată, singura recompoziție corporală documentată. A, n-ai bine muscă. Și îmi pare foarte bine că am făcut acest lucru, pentru că am dovezi, am, cum să zic eu, am efectiv imagini și vă pot demonstra că lucrurile acestea care le auziți la alții nu sunt adevărate. Sunt, nu știu, sunt, nu sunt bine documentați oamenii efectiv care vă învață lucrurile astea. Că nu vreau să-i jignesc, pentru că nu e stilul meu să-i jignesc, nu vreau. De ce să-i înjur, de ce să le vorbesc urât? Nu pentru asta fac clipurile astea. Eu fac clipurile astea pentru a educa oamenii, fraților. Nu pentru a da cu hate, nu pentru a-i defăima pe ei. Pur și simplu, cineva trebuie să-i corecteze și pe ei, pentru că sunt primii oameni care au făcut clipuri pe YouTube, au foarte mulți abonați, au influențat mii de oameni, zeci de mii de oameni, poate. Și uitați-vă că au foarte multe greșeli și foarte multe informații eronate. Și cineva trebuia să pună capăt la chestia asta. Cineva trebuia să îi contrazică și să le spună cum stă treaba de fapt. Nu zic că v-au mințit special, pur și simplu asta știau ei, asta știu ei, asta cred ei. Dar asta nu înseamnă că este și adevărat. Dacă ai mai mulți abonați sau mai mulți follower pe rețele de socializare, asta nu înseamnă că ești mai inteligent. Dacă arăți mai bine decât un om, ai pătrățele, ai mușchi mai mari, asta nu înseamnă că ești mai inteligent decât acel om. Ok, haideți să continuăm, că mă enervez iarăși. Vrei să crești în masă musculară și nu este chiar foarte ușor pentru tine, va trebui să mănânci puțin mai des. Undeva la 3 ore, cam asta ar fi o medie, între 2 și 4. Deci dacă vrei să crești în masă musculară, într-adevăr, trebuie să mănânci mai des, cum a zis el, are perfectă dreptate. Dar nu dacă crești neapărat greu în masă musculară. Optim, deci optim pentru orice om, fie că el crește greu, fie că el crește ușor în masă musculară, optim este să mănânci, nu știu, de 5 ori pe zi, să zicem, da? Nu trebuie să mănânci de 8 ori cum mănâncă culturiștii. Astea sunt iară prostii, exagerări. Deci cum să vă zic eu, dacă mănânci o dată pe zi și ești la început, poți să crești masă musculară. Sunt o grămadă de oameni care fac chestia asta. Sau care sunt bodybuilder sau sunt la Men's Physique, din țara noastră, de pe YouTube-ul nostru românesc, care fac intermittent fasting și mănâncă o singură masă mare seara și cu toate astea nu-și pierd mușchii, înțelegeți? Și păstrează. Sau poate chiar cresc masă musculară. În fine, să revenim. Deci dacă poți să mănânci o masă și poți să crești masă musculară, mai ales dacă ești începător. Dacă mănânci două mese pe zi, e mai bine decât dacă mănânci una, asta e clar. Dacă mănânci trei mese pe zi, e mult mai bine decât dacă mănânci două sau una. Dacă mănânci 4 mese pe zi, este un pic mai bine decât dacă mănânci 3. Mai bine dacă mănânci 2 și mult mai bine dacă mănânci una. Și dacă mănânci 5 mese pe zi, este cel mai bine. Este nivelul optim de a crește în masă musculară. Și bineînțeles, la fiecare din mesele acestea să fie o servire de proteină de 20, 30, chiar 40 de grame.
Dar eu aș zice undeva la 20-30 de grame de proteină pe masă. Nu trebuie să vă bateți capul prea mult. Și mesele ar trebui să fie undeva, nu știu, din 3 ore, 4 ore, 5 ore. Deci din 3 în 3 ore, din 4 în 4 ore, din 5 în 5 ore, să nu treacă mai mult de 5 ore, asta e cert. Dar nu trebuie să mănânci din 2 în 2 ore sau din 3 în 3 ore. Bineînțeles, vei mânca din 3 în 3 ore dacă mănânci câte o chestie așa de 2-300 de calorii, cum ar fi o brânză cottage. E normal ca peste 2 ore, 3 ore să-ți facă foame. Dar dacă mănânci o masă mai mare, poți să mănânci după aia liniștit peste 5 ore. Nu-ți va afecta creșterea în masă musculară dacă mănânci undeva la 5 ore. Haideți să vedem ce spune, că sunt chiar curios ce spune aici. Să mănânci puțin mai des, undeva la 3 ore, cam asta ar fi o medie, între 2 și 4 ore, 4 ore ar fi marja cea mai mare, deci să nu treacă mai mult de 4 ore fără să mănânci. Da, mă rog, eu am zis 5 ore. Eu încă susțin ideea cu 5 ore, el rămâne la 4 ore, însă nu este o diferență prea mare. Aici, cum să zic eu, este o informație corectă, pot să spun, da? Adică chestia asta chiar este o informație corectă. Nu trebuie să ne uităm acum la o oră, la o jumătate de oră, că nu suntem de acord, că eu spun o oră mai mult, că nu sunt nicio absurd. În fine, haideți să vedem ce mai spune. Nici ceva, nu neapărat o masă mare să te așezi la masă. Poți să ai un shake cu proteine. Bă, naibii de muscă, mă disperă. Am aici o muscă, sau chiar două, și mă disperă. Haideți să vedem. Un baton protein făcut în casă sau cumpărat de undeva de calitate, deoarece sunt niște batoane, să nu le dăm numele, care sunt foarte proaste. Cred că se referă la Redis Nutrition. Alea, batoanele antice, când eram eu mic. Într-adevăr sunt foarte proaste alea la gust și sunt tare, îți rup dinții în ele. Orice fel de gustare care să includă de preferat și ceva proteine și ceva carbohidrați. Deci, Carbohidrații n-au nicio treabă cu creșterea masă musculară. cam asta ar fi la 2-3 ore să ai o sursă de proteine și de carbohidrați în. Din nou, carbohidrații n-au nicio treabă cu masa musculară. O sursă de proteină era suficient, Angel. O sursă de proteină de minim 20 de grame de proteină. Maxim, cât vreți voi. Puteți să mâncați și 50 de grame de proteină la o masă. Nu este nicio problemă. Dar nu văd rostul. Un corp care să continue procesul de creștere. Deci, revenim la greșeală. Dacă nu ești pregătit din timp, nu vei reuși. Deoarece, să zicem că ți se face foame. Asta după 3 ore. Deja nu ai mâncat de 3 ore. Ți se face foame. Te gândești că ai vrea să mănânci nu știu ce. Te duci în frigider, vezi că nu ai. Până te duci și cumperi. Până te apuci de gătit, până așa, trec deja vreo 5 ore în care tu nu ai mâncat. Sau eventual ajungi să mănânci ceva pe fugă sau. Și dacă trec 5 ore că nu ai mâncat, care e problema? Tocmai ce v-am spus, că maximul ar fi cam 5 ore. Și dacă trec 5 ore jumate, care e problema? Important e să mănânci, frate. V-am explicat. Cu cât mănânci mai multe mese, este mult mai ok decât dacă ai mâncat mai puține. Este foarte simplu. Dacă mănânci 5 mese, e mai bine decât dacă mănânci 4. Dacă mănânci 4, e mai bine decât dacă mănânci 3. Dacă mănânci 3, e mai bine decât dacă mănânci 2. Și tot așa. 2 dacă mai bine dacă mănânci decât una. Așa că, ce vreau să vă spun eu? Nu este imposibil să crești în masă musculară chiar și cu o masă pe zi. Nu este imposibil. Dar nu este atât de bine. Nu-i văd rostul. Pentru că asta înseamnă să faci fasting. Și fasting-ul de obicei e o tehnică pe care o folosești atunci când vrei să slăbești mai mult. Și dacă ești la început și așa, o să dea roade, dar nu știu, eu nu v-aș recomanda. La început, într-adevăr, și eu mai făceam fasting, sau mă rog, nu făceam fasting, că mi-l întrerupeam, v-am zis, cu două lingurițe de miere în cafea, mi-l întrerupeam fasting-ul, dar pur și simplu nu mâncam foarte mult timp, o perioadă foarte lungă, mâncam o masă, două, seara, noaptea, mai mari. Însă, puteam să fac chestia asta pentru că, cum să zic eu, pentru că eram foarte gras, aveam foarte multe resurse de grăsime în corp și eram foarte încărcat, efectiv. Eram la începutul perioadelor de slăbit și atunci e mult mai ușor să faci lucrul ăsta. Dar pe măsură ce nivelul de grăsime, de țesut adipos din corp îți scade, o să fie mult mai greu. O să fii mult mai descărcat, o să fii mult mai leșinat și nu o să mai poți să ții chiar atât de mult. O să devii recalcitrant, irascibil, te vei grăbi, vei călca piciorul pe accelerație în mașină, vei fi mult mai nervos, te vei grăbi foarte mult să ajungi acasă să mănânci. Pentru că deja corpul tău e descărcat, tu deja ai slăbit 10 kg, 15 kg, 20 kg, 30 kg și atunci nu prea mai recomanda să ții fasting. Atunci e bine să schimbi programul alimentar în mese, cum a zis și el, în mese mai mici și mai dese. Este mult mai ok, așa, credeți-mă.
Și este mult mai ok și pentru creșterea masă musculară. Este mult mai optim, ca să zic așa. Asta nu înseamnă, v-am zis, că nu puteți să creșteți și cu două mese în masă musculară. Dacă vă atingeți nivelul de proteine pe zi și dacă vă odihniți și vă refaceți și, bineînțeles, dacă vă rupeți fibrele musculare la antrenamentul cu greutăți în sală, cu siguranță veți crește, mai ales dacă sunteți la început. Deci, cu siguranță. Aiurea, doar pentru că nu ai fost pregătit. Așa că dacă nu vrei chiar să-ți gătești înainte, deși ar fi bine să gătești pentru 2-3 zile, nu? Uitați, aici chiar îmi place de el. Deci, vedeți, și el le comandă mâncarea gătită. Și el își gătește, frate, pentru 2-3 zile. Exact cum îmi face mie maică-mea. Îmi gătește și mâncam mâncare gătită pentru că îmi place, efectiv. Noi cu asta am crescut și eu, și taică-mea, și maică-mea, și, mă rog, suntem obișnuiți cu mâncare gătită, fraților. Cu ciorbe, cu felul 2, cu mazăre, cu fasole bătută, cu fasole iachnie, cu tot felul de chestii, sarmale. Adică, frate, mi-mi auzeam pe unii hateri și unii prostăvani prin comentarii cu mâncarea ta gătită, că îți face mami mâncare gătită și nu știu ce, și stai cu părinții și ești un trist și nu mai știu ce. Dar bineînțeles că le-am șters pe acelea. Când ei, de fapt, habar nu au despre ce vorbesc, sunt niște oameni invidioși, frate. Niște oameni care, efectiv, au ciudă, au invidie pe mine că am reușit și vor să mă atace cu tot felul de căcaturi. Dar ei habar n-au că pentru mine e o alegere să stau aici la țară cu părinții mei. Pentru că eu am apartamentul meu în Vâlcea. Apartament foarte șmecher, fix în centru, cu 5 camere. Și faptul că stau aici la țară cu părinții mei, asta nu înseamnă că sunt un fraier, că sunt un nimeni. Dar ei pur și simplu din invidie și din cauza frustrărilor fraților. Pentru că poate nu știu, poate arată rău, poate nu au bani, poate sunt proști, sunt inculți, nu au educație. Fac tot felul de atacuri de genul ăsta. Și sunt convins că vor apărea o grămadă de oameni inculți care îi urmăresc pe acești YouTuberi celebri pe care îi analizez eu și care le vor lua apărarea și care vor începe să mă înjure și așa mai departe. Dar nu este nicio problemă, o să le dau bloc absolut tuturor persoanelor care vorbesc urât în comentarii. Pentru că eu nu vorbesc urât, eu nu fac clipurile acestea să înjur pe acești YouTuberi, eu vreau doar să-i corectez și pe baza greșelilor lor vreau să educ cât mai mulți oameni să înțeleagă că nu este bine, pentru că eu dacă făceam un clip acum și spuneam 5 greșeli care te împiedică să crești în masa musculară sau cum să crești în masa musculară, un clip pus de Miere TVO, pun pariu că nu dădea nimeni click pe el. Așa, punând numele lui Angel Fitness în titlu și analizând un clip de-a lui, sunt convins că voi avea un reach mult mai mare decât aș fi avut dacă aș fi pus pur și simplu cum să crești în masa musculară, Miere TVO. Pentru că nu se uita nici naiba la mine. Și vă garantez că o să-i corectăm pe toți și o să am un reach foarte mare și o să crește mult mai mult acest canal și toată lumea care se va uita la mine și care mă va înțelege și care nu va da cu hate, nu va fi idiot și incult și închis la minte, va înțelege o grămadă de lucruri interesante și cum funcționează de fapt masa musculară și slăbirea. Pentru că foarte mulți habar nu au, pentru că nu au trecut prin chestia asta și nu știu, săracii. Ei nu vor să vă mintă, pur și simplu asta cred ei, asta au crezut ei în momentul în care au făcut acele clipuri. Și nu sunt de judecat pentru lucrul acesta, nu vă zic să nu-i mai urmăriți. Urmăriți-i, frate, în continuare, dacă vă motivează, dacă vă place de ei, urmăriți-i în continuare. Asta nu înseamnă că dacă eu analizez un clip sau două clipuri de la o persoană, persoana aia e praf, nu știe nimic, e varză. Nu! Sunt și ei băieți inteligenți și oricine care face YouTube, fraților, este un om inteligent, pentru că este muncă să înveți să editezi, să vorbești, să îți exprimi cât mai explicit și cât mai pe înțeles oamenilor informațiile pe care vrei să le prezinți și să le spui. Trebuie să faci o grămadă de lucruri, adică nu e foarte, foarte ușor, înțelegeți? Trebuie să te ducă bibilica un pic și capul ca să faci clipuri pe YouTube. Dar în fine, haideți să terminăm cu haterii și cu chestiile astea. Am făcut așa o paranteză ca să înțelegeți cum stă treaba de fapt. Haideți să vedem dacă mai are vreo greșeală în clipul ăsta și să-l terminăm, că iarăși ne-am lungit foarte, foarte mult. Ar fi o problemă, poți pur și simplu să ai o idee. Uite, stați așa, aici am planurile care sunt unul din planuri care va fi integrat în acel program de care vă spuneam. Veți, voi da mai multe detalii. În fin, este un plan alimentar cu 3500 de calorii și este pe mese. De exemplu, dacă ai fi avut acest plan, vedeai, ai mic dejun, bla bla bla, știi cam ce ai de mâncat. Băi, frate, plan alimentar cu 3500 de calorii. Păi, vedeți voi, planul ăsta alimentar, nu zic că nu e bun, dar nu funcționează pentru toată lumea. Dacă eu aș fi urmat planul lui alimentar, de la 146 de kilograme, probabil că ajungeam pe la 180 de kilograme într-un an jumate. Nu la 106, cum am ajuns eu, înțelegeți? Pentru că
El nu face diferența între oameni. Pentru că dacă îi dai unui om care este supraponderal, care are obezitate morbidă, un plan alimentar de 3500 de calorii, niciodată nu va slăbi cu el. El când a făcut clipurile astea, deci pentru că am o intuiție foarte bună și pentru că am capacitatea asta de a-mi dea seama ce gândesc oamenii și cum au gândit oamenii în momentul în care au făcut o chestie, în care au acționat și au făcut un lucru, pentru că sunt zodia pești și efectiv intuiția mea este la un nivel foarte, foarte ridicat, vă pot spune cu mâna pe inimă că el a vrut să facă acest clip și mai multe serii de clipuri în creșterea în masă musculară pentru oamenii slabi, pentru oamenii ectomorfi. Dar a uitat să precizeze lucrul acesta în clipuri. Oamenii n-au de unde să-și dea seama. Dacă vine unul gras, unul obez, se uită la clipul lui, un endomorf și vede acolo 3500 de calorii, săracul va mânca 3500 de calorii, frate, și nu va slăbi. Înțelegeți? Deci este, cum să zic eu, într-adevăr, poate va pune masă musculară, cu siguranță, dacă se va apuca și de antrenamente, va pune masă musculară, dar nu va slăbi. Și el susține că trebuie să fii într-un surplus caloric, ceea ce este fals. Este adevărat lucrul acesta doar pentru oamenii care sunt ectomorfi, pentru tipul acela slăbuț, pe care l-am analizat chiar în clipul trecut. Uitați-vă, v-am zis, ea prea oară când vă zic, uitați-vă la clipul trecut, Angel Fitness, tipuri somatice. Pentru că acolo era vorba de cele trei tipuri. Iar când face aceste clipuri, cu greșeli când creșterea în masă musculară sau cum să crești în masă musculară, care are mai multe clipuri despre masă musculară, el probabil și nu probabil, de fapt sigur, se gândea la oamenii slabi, la oamenii ectomorfi, vă garantez, vă garantează fratele vostru. Dar faptul că nu a menționat lucrul acesta este o greșeală foarte mare, înțelegeți? Iar faptul că susține că trebuie să fii într-un surplus caloric pentru a crește în masă musculară, iarăși este o greșeală foarte mare, pentru că eu v-am demonstrat că am slăbit 40 de kilograme și mi-am crescut masa musculară cu cel puțin 10-15 kg în tot anul ăsta. De fapt, într-un an jumate de când m-am apucat. Se fac acum 2 ani, de fapt. Acum, în ianuarie 2021, se fac 2 ani de când m-am apucat de YouTube. Frate, nu vine să cred. Înțelegeți voi? Cam asta e problema. Problema este că el se referea la oamenii slabi. Și altă problemă este că nu-și dă seama că poți să crești în masă musculară și dacă ești într-un deficit caloric. Haideți să continuăm. În ziua respectivă te poți să te uiți în frigider să vezi dacă ai alimentele astea, încât să nu fii surprins că deodată s-a întâmplat ceva și nu am ce să mănânc. Și ultima greșeală cu care se întâlnesc cei care de obicei se îngrașă rapid, și anume vrei să mănânci toate prostiile și ajungi să te îngrași mult prea mult. Deoarece după 15... Am ajuns. Am ajuns la punctul culminant. Mănânci toate prostiile și te îngrași mult prea mult. Frate, e exact același lucru ce a spus mai devreme la nu știu ce punct, cu trebuie să fii în surplus caloric. Dacă îți vei lua cantitatea de proteine și nu îți vei lua numărul necesar de calorii, tot nu vei crește în masă musculară. Exact aceeași greșeală. Deci nu contează că mănânci din prostii, că mănânci din lucruri sănătoase, atâta timp cât tu mănânci în surplus caloric, deci nu contează de unde ți-ai surplusul ăsta caloric, te vei îngrășa și acest lucru nu este un factor determinant al creșterii în masă musculară. Să ne înțelegem. Mâncat un surplus caloric e egal cu îngrășat, nici de cum cu masă musculară. Deci singur s-a contrazis, vedeți, singur s-a contrazis și v-am demonstrat că am dreptate, că am o logică bună și cu siguranță foarte mulți oameni vor înțelege despre ce am vorbit aici. La sută cam așa procentaj de grăsime în corp, corpul tinde să țină mai multă grăsime decât masă musculară. Deci să zicem că te îngrași repejor până la 15%, după 15% te îngrași foarte repede și mai mult adaugi grăsime. Fals. Fals. Nu este adevărat. Tu dacă faci o descărcare foarte mare pentru un concurs și ajungi la 5% nivel de grăsime corporală și după aia vei mânca într-un exces, într-un surplus caloric destul de mare, pentru că, nu știu, ca să ajungi la 5% body fat, trebuie să fii undeva, frate, la 1500 de la 1500 de calorii pe zi. Credeți-mă, e foarte greu. În fine, știu dacă de la 1500 de calorii te vei duce la 3500 de calorii, cum a zis el,
Credeți-mă că vei lua foarte repede în greutate. Corpul va asimila foarte, foarte repede încă de la început. Deci nu trebuie să ajungi la 15% body fat ca să asimilezi după aia, după 15% asimilezi mai repede grăsime. Nu, în niciun caz. Tu dacă ai 5% body fat, v-am zis, și ai plecat cu 1500 de calorii și ai plecat de la 1500 de calorii, adică și ai început după aia să mănânci într-un surplus caloric, trebuie să o iei destul de ușor, trebuie să o iei cu 2000 de calorii, 2200, 2500, 2700, 3000, 3200, 3500. Nu poți să o iei așa direct, cum zice el, bum, 3500, pentru că dacă vei mânca 3500, v-am zis, va crește greutatea, buh! Adică greutatea, nivelul de grăsime și de apă, efectiv, nu de altceva, și de glicogen în mușchi, pentru că masa musculară nu o să-ți crească. Poți să te antrenezi tu cât vrei, nu o să-ți crească masa musculară, pentru că oricum ești profesionist, dacă ai ajuns la 5% body fat și ești la concursuri, ești profesionist, tu aproape ți-ai atins limita genetică, adică nu mai ai unde să crești cu masa musculară așa mult. Și automat tot ce vei pune pe tine va fi grăsime și vei pune foarte repede grăsime, apă și glicogen și vei sări imediat de la 5% te duci la 10% body fat în 2 zile maxim. Deci, credeți-mă, e foarte, foarte nasol. Deși n-am trecut prin chestia asta, m-am uitat și eu la oameni de afară, oameni experimentați, care chiar știu ce vorbesc. Și Angel aici îmi pare rău, iar a greșit. El spune că te vei îngrășa până la 15% body fat, te vei îngrășa cât de cât repede. Dar după ce vei ajunge la 15% și vei continua să mănânci tot așa multe calorii, el zice prostii, dar nu are nicio treabă că mănânci prostii sau că mănânci zacuscă, da, sau legume. Dacă vei fi într-un surplus caloric mare, te vei îngrășa oricum, frate. Nu te vei îngrășa mai repede până la 15% body fat și de la 15% în continuare te vei îngrășa mai puțin. În niciun caz, în niciun caz, te vei îngrășa la fel de repede. Tot ce contează este numărul de calorii pe zi. Fraților, și ca să tragem o concluzie a acestui clip, pentru creșterea în masă musculară, cel mai important lucru este antrenamentul și proteina. Pentru că al treilea lucru foarte important este somnul, dar sunt convins că toată lumea doarme, frate, adică nu cred că doarme nimeni 3-4 ore pe noapte. Este foarte important să dormiți 7-8 ore, 9 ore, 10 ore pe noapte, cât puteți voi, cât puteți mai mult, cu atât mai bine. Dar acest lucru este un lucru normal și toată lumea îl face, adică nu trebuie să faci ceva deosebit. Nu contează neapărat că trebuie să dormi între anumite ore, noaptea. Eu am dormit numai dimineața, ați văzut bine, am probleme cu somnul, dacă ați văzut clipurile mele din nou tot slăbește. Eu am dormit foarte mult înspre dimineață, pe la ora 4, 5, 6, chiar 7 dimineața adormeam. Nu trebuie să fiți în surplus caloric, trebuie să aveți grijă doar la proteină în ceea ce privește alimentația. Dar dacă veți fi în surplus caloric, cum vă recomandă Angel, cu siguranță vă veți atinge nivelul de proteină optim pentru creșterea masă musculară. Și dacă nu vi-l atingeți și vreți să slăbiți și nu vi-l atingeți și sunteți la început, oricum veți crește masă musculară chiar dacă veți mânca 1 gram sau 0,8 grame de proteină pe kilogram corp. Și ușor, ușor, într-un an, doi, vă veți pune și proteina la punct, sunt convins de asta. Iar la antrenament este foarte important să trageți foarte tare, fraților, să trageți de voi, pentru că acesta este primul lucru și cel mai important lucru pentru creșterea masă musculară. Degeaba mănânci tu 3 grame de proteină, 10 grame de proteină pe kilogram corp, dacă tu nu te antrenezi din ce în ce mai tare, progresiv, pleci de undeva de jos și începi să progresezi, să mărești greutățile, să mărești intensitatea antrenamentului. Vei putea mânca câtă proteină vrei tu, nu vei crește în masă musculară. Deci antrenamentul este principalul obiectiv și principalul lucru la care trebuie să fiți atenți. Și cum trebuie să vă antrenați până la urmă? În afară de chestia asta, de raza asta, de 8 și 12 repetări, pentru că foarte multă lume știe informația asta, dar nu se antrenează corespunzător. Cu toate că știu lucrul acesta, nu o fac corespunzător. Pentru că ei cred că nu pot mai mult, sunt foarte obosiți, sunt foarte, nu știu, sunt foarte speriați, le e frică să crească greutățile, efectiv. Fraților, trebuie să începeți de jos cu greutățile, dar ușor, ușor să crește, să nu vă fie frică. Pun pariu că foarte mulți dintre voi care nu creșteți în masă musculară este tocmai din acest lucru, că nu
trageți la capacitatea voastră maximă. Ca să trageți la capacitatea maximă, trebuie să vă gândiți în felul următor. Frate, când te pui acolo pe bancă și spui niște greutăți la piept, da, sau la umeri, sau să ridici la umeri, sau să împingi, sau să tragi efectiv, da, pentru spate, trebuie să te gândești în felul următor. Trebuie să fii foarte concentrat. Numărul tău de repetări, de 8-12 repetări, trebuie să fie undeva între 30-40 de secunde, să nu fie mai rapid, să nu facem 20 de secunde bam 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 bam, știți, bam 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 bam. Trebuie să o faci frumos cele 10 repetări, să le faci într-un interval de 30-40 de secunde și să te gândești în felul următor. Frate, fiecare repetare pe care o fac mi-aduce un milion. Este cineva acolo care îmi dă un milion pentru fiecare ridicare. Și dacă te vei motiva și te vei gândi în felul acesta, vei observa că vei putea să faci poate 20 de repetări, poate 30 de repetări, cu greutățile care făceai până acum antrenamentul, și vei observa practic că tu vei putea să faci foarte multe repetări. Dar faptul că nu tratai fiecare serie atent și nu erai motivat efectiv la fiecare serie, te-a făcut să îți crească forța, să îți crească puterea, dar tu să nu progresezi pentru că nu crești greutățile. Iar dacă te vei gândi că pentru fiecare ridicare, pentru fiecare împingere, pentru fiecare repetare vei primi câte 100 de lei, când vei face a 10-a repetare sau a 11-a repetare sau a 12-a repetare, frate, aia trebuie să fie maximă, să fie ultima, să tremure mâinile, să nu poți să mai ridici efectiv la 12 repetare, să nu mai poți să o ridici, frate, să spice mâinile pe jos, să fie acolo unul lângă tine, să te ajute să o faci cu ajutorul lui, și atunci înseamnă că ai dat maxim, înseamnă că te-ai antrenat corespunzător pentru masă musculară, adică între 8 și 12 repetări la capacitatea ta maximă. Pentru că foarte mulți dintre voi faceți 8 repetări, faceți 10 repetări, faceți 12 repetări și pun pariu că puteți să faceți mai multe, dar pentru că nu sunteți motivați și nu e cineva lângă voi care să vă motiveze și nu știți exact cum stă treaba, gândiți-vă în felul ăsta. Frate, fiecare repetare mi-aduce 1 milion, mi-aduce 100 de milioane, mi-aduce 1000 de euro, cât vreți voi, și voi în capul vostru trebuie să fie, frate, trebuie să iau banii aia, hai să iau banii aia, hai să vedem câte pot să fac. Și vei observa că dacă faci foarte multe repetări, dacă faci 15 repetări, 20 de repetări, 30 de repetări, e clar că greutatea este prea mică și de aia nu crește masă musculară. Tu trebuie să-ți rupi fibrele la mușchi, trebuie să le rupi efectiv, să se rupă mușchi în două și apoi să te duci să mănânci proteină și apoi să dormi. Ăsta este singurul mod de a crește masă musculară. Restul sunt prostii, sunt povești, sunt vrăjeli, sunt lucruri care nu au atâta importanță. Și trebuie să înțelegeți că lucrurile acestea sunt valabile și pentru fete, și pentru băieți, și pentru ectomorfi, și pentru endomorfi, și pentru mezomorfi. Toată lumea trebuie să se antreneze așa, fraților, pentru a crește masă musculară. Iar dacă sunteți fete, nu vă speriați că veți pune foarte multă masă musculară, că, domnule, nu trebuie să mă antrenez așa tare, că nu știu ce. Astea sunt prostii. Antrenați-vă mai tare ca data trecută. Rupeți-vă barierele, depășiți-vă în fiecare zi la antrenament, pentru că numai astfel veți progresa. Și mușchii nu vă vor crește incredibil de mult peste noapte. Stați liniștite, frate. Nu e chestia că veți crește masă musculară atât de mult încât veți fi ca niște bărbați, vă veți pierde feminitatea sau alte prostii pe care le gândesc femeile și fetele în general, că eu nu mă duc la sală, că, domne, fac mușchi prea mari. Astea sunt prostii, sunt baliverne. Dacă vrei să ai fundul bombat, dacă vrei să ai forme, trebuie să tragi, frate, trebuie să te chinui, trebuie să-ți depășești condiția. Nu să te duci să o lălăi pe acolo pe la sală cu greutăți de alea de 0,5 kg și crezi că dacă faci cu 2-3 kg, gata, o să-ți crească bicepsul, o să ajungi cu bicepsul cât al meu, o să te faci urs. În niciun caz. Mușchii cresc foarte, foarte greu. Foarte multă lume habar nu are cât de greu cresc mușchii, au impresia că mușchii cresc atât de repede pentru că au niște progrese foarte bune în primele 2-3 luni de sală și se vor gândi că, domne, așa o să crezi mereu. Însă nu este deloc așa. Trebuie să trageți ani de zile, zeci de ani de zile ca să ajungeți la capacitatea voastră maximă de masă musculară. Și ușor, ușor vă veți pune la punct și alimentația, pentru că și aceasta este foarte importantă, bineînțeles. Și cu multă muncă și cu multă perseverență, zi de zi, la antrenamentul cu greutăți, veți ajunge să aveți un corp frumos, un corp pe care vi l-ați visat, să ajungeți efectiv la cea mai bună varianta voastră. Da, fraților, cam acesta a fost clipul despre 5 greșeli care te împiedică să crești în masă musculară, de pe canalul Angel Fitness. V-am explicat, puteți să-l urmăriți pentru că are foarte, foarte multe clipuri și cu siguranță veți avea informații de calitate. Are și el greșeli, la fel ca orice om, nu există om fără greșeală. Dacă el consideră că am spus ceva greșit în acest clip, chiar îl rog
să facă un clip, un răspuns pentru mine și să mă corecteze. Dar bineînțeles că nu va face, pentru că eu am prea puțin abonați ca să mă bage în seamă și cred că nimeni nu va face, nimeni nu mă va băga în seamă din toată industria asta a fitness-ului, din toți oamenii pe care îi corectez eu. Pe efectiv, nu se va deranja nimeni să-mi răspundă, deși mie mi-ar plăcea, vă garantez, mi-ar plăcea, vă asigur de lucrul ăsta. Pentru că mi-ar busta și mie un pic canalul, oamenii m-ar descoperi, dar nu știu, nu cred că o să facă. Unul la mână, pentru că am dreptate cu ceea ce spun, doi la mână, se simt cu musca pe căciulă că a greșit, și trei la mână... Nu merită atenția lor, pentru că am prea puțin abonați. Dacă aveam 1 milion de abonați, credeți-mă că imediat scoteau reacții la clipul meu. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram și pe Facebook la Miere TVO și să mă contactați acolo dacă doriți online coaching. Prețul meu este de 1000 de lei pe lună, pentru că nu vreau să fac rabat de la calitate, la fel cum am mai spus și în alte clipuri. De la 500 de lei m-am gândit să măresc prețul la 1000 de lei, pentru că mi se pare mult mai ok. Deja foarte multă lume mi-a scris și nu vreau să am mai mult de 5 clienți, hai să zicem maxim 10 clienți, pentru că vreau să tratez lucrul acesta cu seriozitate maximă și să vă ajut să vă atingeți obiectivul cât mai ușor. Și bineînțeles, am timp de toată lumea. Dacă să am un preț de 100 de lei și 100 de clienți, nu să am cum să am timp de toată lumea, o să vă răspund așa la mișto, o să vă dau dietă din aia. Stați după internet, eu vreau să stăm de vorbă o oră, două ore, trei ore pe zi și să vă explic, să vă spun ce trebuie să mâncați, să-mi spuneți ce vă place, să vă cunosc mai bine și să ajungem la cele mai bune rezultate. Dar nu vă încurajez să faceți acest lucru, pur și simplu puteți să vă uitați la clipurile mele de pe canalul acesta de YouTube, Miere TVO, pentru că am explicat efectiv și o să mai explic în continuare exact cum trebuie să slăbiți, cum să abordați o perioadă de slăbire, cum să abordați o perioadă de masă musculară, cum să faceți mușchi și să slăbiți în același timp, pentru că asta am făcut eu. O să vedeți în clipurile mele toate mesele, o să aveți parte de cele mai bune sfaturi, efectiv, de cea mai șmecheră motivație. Deci nu văd rostul să mă angajați. Efectiv, nu văd rostul să mă angajați, credeți-mă. Mai bine, dacă vreți să mă susțineți și să vă susțineți și voi corpul, să aveți o viață sănătoasă, faceți fraților o comandă pe site-ul meu pe www.mieretvo.ro și luați-vă de acolo cele mai șmechere suplimente apicole și cea mai șmecheră miere la cele mai mici prețuri din România, produse premiate la târgurile naționale și internaționale apicole. Suplimentele mele apicole cu care am slăbit, fraților, păstură, apicomplet, siropul de cătină și o grămadă de alte produse foarte, foarte bune. Nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea primul clipurile mele, să lăsați un like și un comentariu la acest clip, pentru că pe mine mă ajută foarte mult să cresc în recomandatele celor de la YouTube și clipurile mele să fie distribuite la cât mai multe persoane și să motivez cât mai mulți oameni gratuit să slăbească și să facă o schimbare în viața lor, să facă o recompoziție corporală, o transformare sau cum vreți voi să spuneți, chiar și o simplă slăbire, de ce nu. Eu sunt Otto, ursul vostru, până data viitoare, v-am pupat. Primordial de la start, Labo versus Card, HDMI versus Card. Eu le obțin, nu cred în destin. Apară fața ta, te aprește în chin. Ești mut ca un manekin, fără chem, fără bani de bilet, ce poez, ce king. Îți papi la nale cu un arsenal, ești la strâmtoare ca Magellan. Mastermind, când apar, uite-l pe Watcher, e fenomenal.